Revenim în țară. Tragedie la Bălți. Un copil de 4 ani a căzut în gol de la etajul 7 al unui bloc de locuit după ce plasa de la geam de care s-ar fi sprijinit a cedat. Micuțul a fost adus în stare gravă la Spitalul Clinic Bălți, iar ulterior a fost transportat cu Aviasan la Institutul Mamei și Copilului din capitală. Pe acest caz a fost inițiat un proces penal. Potrivit poliției, micuțul a urcat pe pervaz, s-a rezemat de plasa de la geamul deschis și a căzut în gol. Totul s-ar fi întâmplat în câteva clipe, în timp ce copilul a fost lăsat fără supraveghere. Vecinii din curtea blocului în care s-a întâmplat nenorocirea sunt șocați de cele întâmplate. Мне плохо стало. У меня окна выходят туда, я не представляю, чтобы я увидела, что этот ребенок падает. Она не углядела, если седьмой этаж, это очень высоко, это должны постоянно быть. Сейчас есть разные заклепки, накладки, которые, как это, открыть окна, чтобы ребенок был в доме, открыть окно седьмой этаж. Это недопустимо. Стечение обстоятельств. Никто же умышленно это ничего не делал. Они здесь недавно живут. Я даже не знаю, купили, но эту квартиру или снимают. Родители не досмотрели, что такой маленький ребенок, это вообще... Это ужас. Это глаз да глаз нужен за такими детками маленькими. Copilul care a fost spitalizat ieri în urma unei catatraume, după ce a căzut de la etajul 7 a unui bloc de locuit din municipiul Bălți, a fost stabilizat de către medicii Spitalului Clinic Bălți de la terapie intensivă și transferat cu echipa Aviasan la Institutul Mamei și Copilului. Purtătorul de cuvânt de la Institutul Mamei și Copilului, Maxim Cazacu, a declarat pentru Moldova 1 că starea micuțului este gravă, dar stabilă. Acesta are fracturi în regiunea bazinului și splina afectată. Copilul a fost supus unei intervenții chirurgicale și va rămâne în continuare sub supraveghere medicală în secția de reanimare. În contextul celor întâmplate, dar și pentru a evita cazuri tragice similare, IGP a venit repetat cu un apel pentru părinți să nu-și lase copiii nesupravegheați. Poliția vine repetat cu un apel către părinți. Supravegheați în permanență copiii, în special dacă locuiți la bloc. Asigurați-vă că micuții nu au acces la geam. Montați dispozitive speciale pentru blocarea geamurilor. Iar dacă nu sunteți lângă copil, chiar și pentru câteva clipe, închideți toate geamurile. Pe acest caz a fost inițiată o anchetă pentru stabilirea tuturor circumstanțelor în care s-a produs nenorocirea.